Dragii mei, îngăduiți-mi să vă spun din nou bună seara și bine ați venit în acest loc în care sper să ne necăjim pentru o vreme și să ne facă plăcere să descoperim din tainele preocupărilor ființei noastre. Am construit în ultima vreme un mesaj pentru oameni în calitatea mea de păstor și de profesor. Și mesajul acesta l-am așezat sub titlul Dacă ai ști ce înseamnă viață. Mi-a fost destul de complicat să rămân la acest titlu pentru că definirea vieții este o problemă foarte complexă. Și în final, am zis, totuși, rămân la acest titlu. Cu câteva zile în urmă, o săptămână aproape, conduceam puțin neglijent și mașina mea a derapat și a intrat într-un tir și am avut un accident foarte groaznic, din cauza asta respir așa de necontrolat. Și în mod normal, alaltă ieri trebuia să fie înmormântarea mea. Stați liniștit că n-a ieșit. Da. Din cauza asta sunt fardat pe aici, dacă vedeți, și prin alte locuri ale trupului. Și după ce am avut accidentul acesta și am văzut că au fost fracțiuni de secundă ca eu să mor, când mi-am revăzut titlul acestui studiu, mi-am dat seama că puțin viață e altceva. Și am redus pentru seara aceasta răspunsul acestei întrebări la următoarea faptă. Dacă ai ști ce înseamnă viață, e prima păpădie de la mine din curte. Ține minte, dacă ai ști ce înseamnă viață, n-ai rupe o petală de păpădie. Dar pentru că nu știi ce înseamnă viață, ești așa cum ești. Chiar aș vrea ca această permisivitate a mea să te provoace. Dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să rupi o petală de păpădie. Dar pentru că nu știi ce înseamnă viață, ești ceea ce ești. Am ales ca paradigmă pentru toate seriile noastre câteva versuri dintr-un poem pe care l-a scris un iudeu, un egiptean, un rob, un general de armată și mai târziu, poate, un om numit al lui Dumnezeu. Este vorba de omul Moise. Am ales dintr-un poem de-a lui câteva versuri care vor constitui paradigma, să-i spunem așa, depănării răspunsurilor la întrebarea sau la strigătul dacă ai ști ce înseamnă viață. Și vreau să citesc în cartea psalmilor, mai concret psalmul 90, citesc următoarele versuri din acest poem. Spun așa. Toate zilele noastre pierde urgia ta. Vedem cum ni se duc anii ca un sunet. Anii vieții noastre
se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere, căci trece iute și noi zburăm. Dar cine ia seama la tăria mâniei tale, Doamne? Și cine ia seama la urgia ta, așa cum se cuvine să se teamă cineva de tine? Învață-ne, Doamne, să ne numărăm bine zilele, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Cum vi se par versurile acestui poem? Optimiste? Cum vi se par versurile acestui poem? Poartă în ele artificiile bucuriei momentului? Versurile acestui poem ne încurajează la a trăi sau la a muri? Versurile acestui poem așează pe fața mea și pe fața ta zâmbet sau tristețe? Aș lua expresia căci trecem iute și noi zburăm. E vreunul dintre voi care se poate ridica în picioare și să zică că el nu trece iute? Să tot fie câteva zile când, într-unul din șanțurile din Solovăstru, umblam în pantaloni scurți, desculți, și mă bălteam pe acolo prin apă și scuteam răgălii cu pământ. Să tot fie vreo câteva zile, vreo 45 de ani. Și mai am o tură și gata. Dar după ce s-a întâmplat luni, nici o tură nu mai aveam. Dacă ai ști ce înseamnă viață. Prelegerea din seara aceasta, dragii mei, am numit-o Nerosturile cu rost. Și aș vrea împreună să vă deschid apetitul pentru ceea ce înseamnă viață. Sau măcar să vă deschid revolta, să vă puteți permite să-mi spuneți că n-am dreptate. Sau aș vrea măcar, dacă se poate, să vă enervezi, să vă permiteți când mergeți acasă să ziceți mi-am pierdut degeaba două ceasuri din viață. Dar aș vrea să se întâmple ceva cu tine în seara aceasta. Pentru că, cum zicem noi românii, din păcate, nu suntem nici buburuze, nici viermi, nici broaște, ci suntem oameni. Iar unui om îi se cade să știe ce înseamnă viață. Nerosturile cu rost. Auzeam vorbele mamei, cum le-ați auzit și voi, sau ale altora, când zicea să-mi dea Dumnezeu zile să creez un rost copilului meu. Și apoi după aia, dacă o-i muri, nu-i nimic. Să creez un rost. Sau, mai mari fiind, ne-am gândit fiecare să întreprindem ceva ca să avem un rost unde suntem, un rost în viață. Spuneam altă dată și repet în câteva cuvinte, ideea aceasta de rost, nu? Să faci anumite rosturi la clădiri, adică să le dai anumite forme pe care așezându-se ochii să vadă frumusețe și odihnă. Când pe mine sau pe tine sau pe părinții tăi sau pe ai mei îi frământa gândul să am eu sau tu un rost,
îi frământa gândul ca viața ta să aibă o formă pe care, dacă se vor așeza anumiți ochi, să găsească odihnă și frumusețe. Și întreb cu tupeu, pe care dintre voi, dacă se așează ochii societății acesteia, găsesc odihnă și frumusețe? Că dacă nu e așa, înseamnă că n-aveți niciun rost. Și ia pe cine vrei, ia oameni mari, care sunt în fruntea statului nostru. Unii iubim, alții nu, și când te uiți la ei, pe care dintre ei când îl vezi, așezându-ți se ochii tăi, simți odihnă și frumusețe? Pe care? Pe niciunul. De ce? Că n-au niciun rost. Și nu-i trist că ei n-au. E trist că eu n-am și e trist că tu n-ai. Aș vrea în seara aceasta să deschid în sufletul meu și în sufletul tău emblema aceasta a vieții. Mai întâi, aș vrea să mă folosesc de cuvintele unui învățat, or fi deja vreo 360-70 de ani, de când a rostit el cuvintele pe care o să vi le spun. Este vorba de René Descartes, care la un moment dat stă și începe să se îndoiască. Zice, păi, ce-ar fi dacă lemnul ăsta nu-i lemn? Sau ce-ar fi dacă floarea aia nu-i floare? Și îi se nasc în minte monumentalele cuvinte zidite de noi, mă îndoiesc, deci cuget. Cuget, deci exist. Și Descartes pune bazele filosofiei moderne, spun unii mai deștepți decât mine, și naște un curent de viață de sute de ani. Am stat și m-am gândit la afirmația lui și am ajuns la o concluzie poate nebună. Ca specialist, oarecum, îmi permit să o numesc cum o voi numi eu. Este cea mai proastă ecuație de cuvinte din istoria omenirii. Am numit-o eu blestemata conștiență de sine. Cuget, deci exist. Nu e adevărat. Cuget, deci mor. Pentru că omul este singura ființă care în momentul în care cugetă, e matur, el nu zice exist, ci el zice mor. Ce stupid! Te uiți la copii când se joacă și zici, n-au nicio grijă. De ce? Pentru că încă nu sunt maturi ca să cugete. Iar când ești matur și zici, cuget, deci, nu poți zice exist. Zici, deci, mor. Nici animalele nu trăiesc drama aceasta, că ele nu știu că mor. Unul dintre înțelepții Scripturii, pe nume Eclesiastru, zice așa, am văzut că cei care au murit sunt mai fericiți decât cei care sunt în viață. Și mai fericiți decât amândoi, deci decât cei care au murit și decât cei care sunt în viață, sunt cei care nu s-au născut încă. Și mi-a creat un disconfort serios această afirmație. Cum adică cel care a murit și nu mai știe nimic e mai fericit decât mine care trăiesc? Și cum adică cineva care nici nu există poate fi mai fericit decât mine care trăiesc și decât cel care a trăit și a avut bucurii? Și am ajuns cu stupoare la emblematica lui dreptate. Pentru că cel care s-a născut n-a putut să cugete
să fie conștient de sine și să-și dea seama că va muri. Cuget, deci mor. Nu uita, dragul meu ascultător, singurul care poate să zică cuget, deci exist, este doar cel care e nemuritor. Ești cumva tu? Dacă nu ești, cu proxima ocazie când îți aduce aminte de cuvintele astea, în tăcere și în sufletul tău să zici, cuget, deci mor. Ce-i viața? Aș vrea să mă apropii mai mult de subiect. Rosturi fără rost. Rosturi fără rost. Sau disperarea. Observați, dragii mei, de când suntem copii, toată lumea se ocupă ca să intrăm într-un anumit șablon de existență și să simțim că trăim din plin viața. Vă propun o gândire simplă. Ce ziceți dacă un hoț ar ști că moare mâine? Ce ar face în seara asta? Ce ar face? A zis cineva că s-ar pocăi. Sunteți optimiști. Ar mai fura o dată. A zis, domnule, să știu că am mai furat o dată. Asta ar face un hoț. Ce ar face un matematician dacă ar ști că mâine moare? Ce ar face? Ar mai face câteva socoteli. Zice, domnule, să mai fac două pagini de ecuații, măcar să mor liniștit, nu? Ce ar face un compozitor dacă ar ști că moare mâine? Ar mai compune o piesă care ar rămâne neterminată și ce să zică el? A, rămâne peste ani piesa neterminată, nu? Nu. Tu ce ai face dacă ai ști că mori mâine? A zis cineva, s-a rugat lui Dumnezeu. Bine, dar nu te cred. Nu? Observați? Ce se întâmplă, dragii mei? Totul în viața noastră am început să urgentăm. Conștiința de sine că murim ne-a pus pe un făgaș în care toată lumea este grăbită. Vreau să exprim o succesiune, da? Îți dai copilul la clasă, la școală, imediat, clasele 1-4. Dom'le, să le termine cât mai repede. Copilul ce zice? Să le termin cât mai repede. Pe urmă, ajunge în clasa 5-a, să termine cât mai repede să vadă terminată clasa 8-a. Intră la liceu, să termine cât mai repede liceul. Intră la facultate, să termine cât mai repede facultatea. Intră la doctorat, să termine cât mai repede doctoratul. Termină doctoratul și prinde slujbă, să treacă cât mai repede să iasă la pensie. Iese la pensie și frână să nu moară. Și la cine îi ține frâna? La cine îi ține? La nimeni. Și toți așa cu o frână din aia, duf, gata. De ce? Pentru că noi am dat rost la niște lucruri fără rost și nu vă vine să credeți, am creat o pseudo-lume în care oamenii nu pot trăi. Noi am dat importanță acestor lucruri care n-au. Am lăsat copiii fără copilărie. Am lăsat femeile fără iubire, am lăsat bărbații fără tandrețe, am lăsat casele nelocuite, pentru că el fuge nu știu unde, ea fuge nu știu unde, copiii fug nu știu unde și se văd când se văd. Am creat o pseudo-existență în care fiecare dintre noi, dând rost la lucruri care nu au rost, am ajuns ce am ajuns. Niște robi ai cui? Ai cui?
A zis cineva, ai banului. Poate. Și fericirea s-a dus. Unii dintre voi ați mai prins poate vremuri când Badea Ion se așeza pe laiț în fața casei și cu ceva își tot îndesa în pipă niște buruieni de acolo, se cunea pe urmă câte un sfert de oră să le aprinde, că nu le putea aprinde, și stătea în tihnă, și Vasile, da, tu ce mai faci, mă? Și după jumătate de oră răspundea la alt ce face. Și acum, claxoane, intersecții, fugi, dă-i, poate, capul meu. Asta e viață? Să mă ierte Dumnezeu. Da, nici eu și nici voi n-avem nimic comun cu viața. Dacă ai ști ce înseamnă viață, n-ai rupe o petală de păpădie. Dacă ai ști ce înseamnă viață, aș vrea să vă citesc câteva gânduri legate de această problemă dintr-o carte numită Romani, la capitolul 8, versetul 5 și 6 spune așa. Într-adevăr, cei ce trăiesc după îndemnurile firii pământești umblă după lucrurile firii pământești, pe când cei ce trăiesc după îndemnurile Duhului umblă după lucrurile Duhului. Și umblarea după lucrurile firii pământești este moarte, pe când umblarea după lucrurile Duhului este viață și pace. Iubiții mei, cei care umblă după rosturile acestei pseudolumi, cei care umblă după rosturile acestei pseudosocietăți, cei care umblă după rosturile acestui pseudomod de viață, de fapt umblă după moarte. Și vreau să vă spun ceva, când vieții complementară îi este moartea, aceea nu este viață. În mintea fiecăruia dintre noi este stabilit foarte clar, ne naștem, trăim și murim. Deci expresia murim este complementară nașterii, trăirii. Ori viața nu are ca și complementaritate moartea. Iar realitatea aceasta pe care o trăim noi și are complementaritate moartea, rezultă cu necesitate că nu e viață. Dacă ai ști ce e viață, ai fi altceva. Ai umblat după lumea în care e viață. Dacă ai ști ce e viață, altfel ai fi. Însă noi, datorită faptului că din lucrurile acestea, fără rost, le-am făcut cu rost, am creat o pseudo-lume a muririi, în care fiecare dintre noi ne zbatem în coșmarurile noastre ca să ajungem spre ceva neștiind spre ce. Care dintre voi știe unde se duce? Alergi, alergi, strângi, alergi, strângi, așa și eu, așa ești și tu. Și odată ai vrea, te pui așa cumva să nu pici în groapă. Și gata. Crezi că e mai mult? Stai liniștit, că e chiar mai puțin. Iubiții mei, aș vrea în cele ce urmează să vă redirecționez viața și mintea de la umblarea după lucrurile acestei pseudo-lumi. Tu n-ai fost creat să fii așa. Nu vezi că viața ta nu rezistă? Nu vezi că cugetul tău, sufletul tău este într-o continuă frământare din care vrei să ieși și fără rezultat? Nu vezi că de fapt
tu te chinui să reziști, nu te bucuri că existi. Și diferența este mare. Fiecare dintre noi se luptă să reziste, dacă se poate, cât mai mulți ani. Pe când viața înseamnă să fii fericit cât mai mulți ani. Fiecare dintre noi întreprinde toate felurile de acțiuni morale, financiare, eforturi, ca să se impună cumva cu un an în plus. Pe când a fi fericit înseamnă să fii cu un an în plus. Și apoi când puterile te lasă, când nu mai poți, te scurgi ca printre degete, ai zice tu în neant, dar nu e așa. O să aflăm într-o altă seară unde ne scurgem. Într-adevăr, cei ce trăiesc după îndemnurile acestei pseudolumi umblă după lucrurile ei pământești, pe când cei ce trăiesc după îndemnurile Duhului umblă după lucrurile Lui. Și cel care umblă după lucrurile pseudo acestei lumi găsesc moartea, pe când cei care umblă după lucrurile Duhului lui Dumnezeu, după lumea reală pentru care am fost și ai fost creat, dobândesc viața. Este o radicalitate și o deosebire fundamentală între una și cealaltă. Și nu există la niciun nivel niciun fel de numitor comun. Este o existență pe de o parte și o existență pe de cealaltă parte. Iar tu, dragul meu, fie că voit, conștient, nevoit sau neconștient, ai ales pentru una din aceste două și trăiești acolo. Însă, dacă ai ști ce înseamnă viață, lucrurile nu le-ai lăsa așa. Dacă ai ști ce înseamnă viață. Aș vrea acum să vă vorbesc despre niște lucruri fără rost. Există în viața noastră lucruri fără rost, care n-au nici formă, nici gust, nici culoare, nici nu ne provoacă, nici nu ne cheamă, nici nu ne alungă și față de care avem un dezinteres foarte serios. Lucruri fără rost. De exemplu, un lucru fără rost. Mâncarea. Toți mergem și mâncăm și ne apucăm de treabă. Cine bagă în seamă mâncarea? Poate că unii zic că e ceva să mănânci, dar mai nou, fast food-uri, soția mâncă la servici, bărbatul mâncă pe mașină și... Te-ai gândit vreodată ce ar însemna să dai la mâncare rost? Te-ai gândit vreodată? Vreau să spun ce ar însemna să-i dai rost. Dragii mei, omul când mănâncă, nu mănâncă cum mănâncă vaca sau boul, ci el mănâncă cu rost. Care e rostul? Care e rostul? Să fie împreună cu soția lui, cu familia lui, să fie la oaltă și când mănâncă, se văd unul pe celălalt, se apreciază unul pe celălalt, poate se supără unul pe celălalt și când dai rost la a mânca, ai introdus sub acoperișul casei tale 3 ceasuri de fericire pe zi. E puțin sau mult?
Te întâlnești cu câte un star care are milioane și milioane de dolari și n-a avut în viață o jumătate de oră de fericire. Pe când un om care decide să dea rost momentului de a mânca și nu mănâncă așa cum mănâncă un animal ca să-și satisfacă o anumită nevoie fizică, ci mănâncă pentru a-și satisface o prezență, un moment deosebit. Și mai de mult, când se mânca, la masă era chemat Dumnezeu. Își punea mătușa sau chetea, cum se zice la noi, mâinile pe masă și zicea: Doamne, fii cu noi la masa asta. Amin. Și apoi și așezau la masă și mâncau. Mâncarea avea rost. Unde-i masa asta din casa ta? Unde-i? Dar ce-s prost să pierd vremea? Iar când mâncarea avea rost, exista un anumit preludiu prin care soția, sau uneori poate soțul dacă gătea, trecea prin tot ce făcea în ornarea farfuriei din care mânca el. Și el când mânca, lua în viața și în sufletul lui toată prezența soției lui. Pentru că pe vremea aceea, bărbatul și femeia nu era bou și vacă, ci erau oameni. Nerostul, o groază de lucruri fără rost, în aparență, dar cei care le dau rost încep să miroase culoarea vieții, încep să miroase culoarea existenței care s-a dus. Tu și eu trăim într-o pseudo-lume. Un alt lucru fără rost. Da? Adunările noastre, nu? Păi noi de ce ne adunăm câteodată oamenii împreună? De ce ne adunăm împreună? Ne adunăm în discoteci, sau ne adunăm în parc pe o bancă, sau ne adunăm la o cofetărie. De ce ne adunăm noi împreună? De ce? Să vă spun eu, ne adunăm ca lupii, ca să ne înhăităm, să facem rău semenilor noștri de cele mai multe ori. Dar stai un pic la întâlnirea asta dintre mine și tine, dacă îi dau rost, are cu totul altceva de spus. Noi trebuie să ne întâlnim împreună în casele prietenilor noștri, în clasele colegilor noștri, în birourile unde lucrăm. Noi trebuie să ne întâlnim împreună nu ca lupii, ci ca oameni. Dar noi nu ne mai știm întâlni așa pentru că nu știm ce-i viață. Noi nu știm ce-i viață. Când doi stăm într-un birou și distrugem caracterul altuia sau imaginea altuia, noi habar n-avem ce înseamnă viață. Dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să rupi o petală de păpădie, nu să-ți bați joc de un om care este semenul tău. Dar tu nu știi ce înseamnă viață și n-ai de unde să știi. Pentru că împreună cu mine ai creat o pseudo-lume improprie existenței mele și existenței tale. Și aici ne chinuim să rezistăm cu o ultimă frână înainte de mormânt. Și spunea Moise: trecem iute, și ne-am dus. Dacă ai da rost numai momentului când mănânci și dacă ai da rost numai momentelor când te întâlnești cu oamenii, câte ceasuri de fericire ai avea pe zi? Câte?
aproape o zi întreagă. Vedeți, dragii mei, aș vrea să vă citesc un gând din Scripturi. În cartea Coloseni, la capitolul 3, sunt câteva gânduri pe care aș vrea să le știi. Coloseni, la capitolul 3, versetul 12, subliniază câteva nerosturi cu rost. Aș vrea să asculți, zice așa. Așadar, dragii mei oameni, ca niște aleși ai lui Dumnezeu, sfinți și prea iubiți, îmbrăcați-vă cu o inimă plină de îndurare, un nerost. Dar n-are niciun rost să ai o inimă plină de îndurare. Îmbrăcați-vă cu o inimă plină de îndurare. Îmbrăcați-vă cu bunătate, dar n-are niciun rost să fii bun în societatea aceasta. Și-i drept că în această pseudo-societate n-are rost să fii bun. Îmbrăcați-vă cu smerenie, dar n-are niciun rost să fii smerit. Îmbrăcați-vă cu blândețe, dar n-are niciun rost să fii blând. Îmbrăcați-vă cu îndelungă răbdare, dar n-are niciun rost să ai o îndelungă răbdare. Mergeam de la București cu mașina cu un prieten și eram pe banda dinspre mijloc și unul din fața lui mergea mai încet și începe să facă cu farurile, ăla nu se dă, începe să claxoneze, ăla nu se dă, îl văd că îi crește zahărul și ăsta ce conducea mașina era pocăit. Și zic, bă, omule, dar ce ai? Cum adică ce ai? Nu vezi că nu se dă de la... Păi zic, tu știi ce înseamnă să claxonezi? Ce înseamnă? Zic... Înjuri, mă! Tu acum înjuri cum înjur ăștia de Dumnezeu și de mame și de ce? Azi, înjuri, mă! Ei, cum să? Mă înjuri, dar cu becurile am voie să fac. Păi cu becurile e ca și cum ai înjura în gând. Iubiții mei, opriți-vă! Pentru numele lui Dumnezeu, opriți-vă! Auzi? Câte lucruri fără rost, o inimă plină de îndurare, bunătate, smerenie, blândețe, îndelungă răbdare și zice, îngăduiți-vă unii pe alții și dacă vreunul dintre voi are pricină să se plângă de altul, iertați-vă unul pe altul cum v-a iertat Hristos, așa iertați-vă și voi. Aici este, dragii mei, o înșiruire fără egal de lucruri fără rost. Însă vreau să vă spun ceva. Aceste nerosturi sunt singurile care validează începător ideea de viață. Cel dintre noi care nu este capabil să vadă rostul lucrurilor acestea fără rost, cel dintre noi care nu-și permite să devină vulnerabil și să facă monumentale nerosturile acestea într-un rost pentru adevărata existență umană, cei dintre noi care nu fac acest lucru, dragii mei, nu știu ce înseamnă viață. Și... dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să rupi o petală de păpădie. Dar pentru că nu știi ce înseamnă viață, ești ceea ce ești. Ce trist! Ce trist! Astfel, dar, ca niște aleși ai unei alte lumi,
sfinți și iubiți, îmbrăcați-vă cu nerosturi, adică cu o inimă plină de îndurare, îmbrăcați-vă cu bunătate, îmbrăcați-vă cu smerenie, îmbrăcați-vă cu blândețe, îmbrăcați-vă cu îndelungă răbdare, îngăduiți-vă unii pe alții. Este groaznic să faci lucrul ăsta. E groaznic. Te așezi la masă în liniște, ai ales un măr, ți-l cureți frumos, scoți coada, scoți chestii mucul ăla de acolo, îl tai în patru așa frumos, deja toate chestiile astea dinăuntru pornesc la presupusul gust pe care îl are și când să pui mâna, o bucată o ia Lia, una o ia Robert, una o ia Ruth și ți se face stomacul ca un bolovan. Nu, acum ce faci? Ce faci? Așa te-o cresc cu mamă, tatu, împiedicată. Nu? Însă ce se întâmplă? Dacă dai rost unui lucru fără rost, fără rost, și îl îngădui pe cel de lângă tine, abia atunci începi să simți ce înseamnă viață. Și dacă ai ști ce înseamnă viață, ai fi un altcineva. Dacă ai ști ce înseamnă viață, ai face din curtea ta sau din casa ta locul unde să-ți fugă copiii de acasă la joacă. Nu știu dacă ați prins. De obicei, copiii ce fac? Fug de acasă? Unde? Undeva să se joace? De ce? Că acolo le place. Nu? Dacă ai ști ce înseamnă viață, ai face din curtea ta și din casa ta un loc unde să-ți fugă copiii de acasă să se joace. Dar pentru că nu știi, copiii tăi fug pe trotuar, mănâncă hamburger și se fac, știți voi cum, așa, și-și doresc să vină acasă când, dacă se poate, niciodată. De ce? Pentru că nu știi ce înseamnă viață. Dacă ai ști ce înseamnă viață, ai face din bucătăria ta locul unde să fugi cu amanta de pe certificatul tău de căsătorie să iei cina. M-ați înțeles? Înțeles că vreunul vreo trăznaie, nu? Dacă ai ști ce înseamnă viață, ai face din bucătăria ta locul unde să fugi cu amanta ta de pe certificatul de căsătorie să iei cina. Pentru că nu știi ce înseamnă viață. Când ajungi în bucătărie, zici, Doamne, ajută-mi să pot pleca cât mai repede de aici. Ce trist! Ce nenormal! Ce neuman! Mai zic una și mă opresc, poate. Dacă ai ști ce înseamnă viață, ai face din dormitorul tău o cameră de hotel cu 7 stele. N-am fost în viața mea, dar am auzit că... Și îți dai seama acum, de pe unde ar fi bărbatul tău, de unde ar fi, hai de mine, ce-i cu tine, lasă-mă că vreți, ce-i cu, lasă-mă că mă grăsesc, ce-i? Mă duc
în seara asta dorm într-un hotel de 7 stele. Bă, să fie, bă, da, bă, ăsta, cum îi zice, mă, la hotelul ăsta? Concordia e numai de 4 și zic că e nu știu cum. Lasă-mă, mă, că ăla e nimic, mă duc la... Unde, mă, că în Târgu Mureș nu este? Este. Unde? La mine acasă. Dar pentru că nu știi ce înseamnă viață, ești ceea ce ești. Ce trist. Ce trist. Mă întorc la versurile lui Moise. Toate zilele noastre pierde urgia ta. Vedem cum ni se duc anii ca un sunet. Anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere, că-și trece miute și noi zburăm. Dar cine ia, Doamne, seama la tăria mâniei tale și la urgia ta, așa cum se cuvine să se teamă de tine? Învață-ne, Doamne, să ne numărăm bine zilele ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Dacă ai ști ce înseamnă viață, dacă ai ști că viața nu înseamnă să te naști, să trăiești și să mori, pentru că nu are cum să fie complementar vieții moartea. Nu se poate lucrul acesta. Cum nu poate să fie întunericul complementar luminii, ci complementar luminii este o lumină și mai mare și complementar unei lumini și mai mare este ceva divin. Păi nașterii complementară este viața, iar vieții complementară este o viață și mai plină, iar unei vieți și mai pline este complementară nemurirea. Și ce trist că eu și tu am dat rost lucrurilor care n-au rost. Și am creat o pseudo-lume de care ne mai prindem cât de cât cu vârfurile degetelor și apoi ne scăpăm. Și dacă s-ar termina aici, tot ar mai fi ceva, poate. Dar nu se termină aici. Iubiții mei oameni, stimați bărbați și stimate femei, dragi tineri, băieți și fete, s-ar putea ca seara aceasta să fi fost pentru tine un ceas și jumătate pierdut degeaba. S-ar putea ca seara aceasta să fi fost pentru tine un moment de curiozitate sau spontaneitatea unui loc mai ciudat, mai compromis sau poate necompromis. Cu toate acestea, sau s-ar putea ca pentru tine locul acesta să fie un loc sfânt și să vii chiar cu sentimente de genul acesta. Indiferent care este culoarea gândurilor tale, indiferent care sunt florile sufletului tău, indiferent care sunt primăverile ce le aduni în ființa ta acum când toate dau să trosnească, aș vrea în seara aceasta, când mergi spre casă, să duci cu tine gândul ăsta. Oare ce aș fi dacă aș ști ce înseamnă viață?
permite-ți să lași în sufletul tău cuvintele acestea. Fă-te vulnerabil. Sau dacă ești mai hotărât, chiar provoacă-te pe tine însuți. Aruncă sau zmâncește-te din cuvintele cuget de ce există. Că nu-i drept. Cugeți, deci mori. Smâncește-te din nebunia aceasta în care fugi ca toate să le faci cât mai repede și apoi ai luat viteză prea mare ca să te mai oprești și ai murit. Pentru că toate trec iute și noi murim. Și permite-ți în seara asta, în inima și în sufletul tău, să te întrebi, mă, dacă știi ce înseamnă viață, ce-aș fi? Și dă-mi voie să mă întorc la această mediocră, poate, imagine. Dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să rupi o petală de păpădie. Dar pentru că nu știi, ești ceea ce ești. Iar poetul de această dată, Moise, angajându-se în existență cu mine și cu tine, îi zice așa lui Dumnezeu: Doamne, învață-ne să ne numărăm bine zilele, ca să știm ce înseamnă viață. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Pentru că a fost o seară poate un pic altfel decât cele cotidiene, îmi cer permisiunea să înalț o rugăciune pentru noi toți. Ne ridicăm pe picioare. Tată bun, care locuiești în ceruri, în seara aceasta frumoasă de primăvară, venim înaintea ta, fragili, ca fiecare mugur care stă să trosnească spre viață. Și în seara aceasta te rugăm, umple-ne inima de bucuria ta. Sfinte Tată, în numele Domnului Iisus Hristos, te rog, binecuvintează toți oamenii care au poposit aici. Te rog frumos, umple-le inima și sufletul de culorile cerului tău și de dorința de a avea viață. Du-te cu ei în casele lor. Și te rog ca pacea ta și dragostea ta să rămână acolo. Și fă, Doamne, ca ei și eu să ne numărăm frumos zilele și, înțelegând ce înseamnă viață, să fim aparținătorii lumilor tale. Îți mulțumesc că mă asculți. Slava ta și tot ce este ales să rămână peste noi. Prin Domnul Iisus Hristos te rog și îți mulțumesc. Amin.